unul din cele mai mari mistere din istoria întreagă, cazul brutal Black Dahlia, este atât de sumbru încât a inspirat zeci de filme, cărți, seriale, tot ce vreți voi, dar întrebarea mea pentru voi este, oare chiar știți toate detaliile? Salutare, fan True Crime, azi zi de traumă și dacă sunteți noi aici, bine, eu sunt Ceci și astăzi avem un caz atât de cerut, nu vine să cred de câte ori l-am văzut în comentarii, mai exact cazul Black Dahlia, sau dacă vreți în română, Dahlia Neagră, sună mai bine în engleză, mereu sună mai bine în engleză. Nu vreau să vă dau niciun spoiler, țin să vă spun că acest caz este atât de brutal, atât de grotesc, încât vă propun să puneți mâncarea aia deoparte, nu se merită. Dar totuși, poftă bună dacă ești subscriber. Țin să vă spun de la început că Black Dahlia este pur și simplu o poreclă, un nume pentru acest caz. Numele adevărat al victimei este Elizabeth Short. Elizabetha noastră s-a născut pe 29 iulie 1934 în Boston, America, bineînțeles ne ducem înapoi în America, și de când era mică, părinții ei nu se înțelegeau absolut deloc și au ajuns să divorțeze, doar că mi se pare puțin interesantă povestea asta cum au ajuns ei să divorțeze. Practic, tatăl ei aparent avea probleme mentale și la un moment dat au găsit mașina lui abandonată la marginea unui lac, iar toată lumea a crezut că el s-a aruncat în acest lac și și-a luat viața singur. Câțiva ani mai târziu se descoperă că de fapt acest bărbat, tatăl lui Elizabeth, de fapt a plecat în Los Angeles, mai exact în Vallejo, și le-a lăsat pe cele două singure. Și după aia a vrut să bage divorț pentru că voia să se căsătorească cu altcineva. În adolescență, Elizabetha noastră, o superbitate de fată, păr lung, brunet, foarte frumos, subțirică, ochii verzi, întorcea absolut toate privirile. Doar că singura ei problemă era că nu avea cum să ajungă ea prea departe cu această frumusețe. În Boston avea nevoie să ducă undeva mult mai măreț, avea nevoie să facă bani, voia să facă bani din chestia asta. Ea voia să ajungă o actriță, voia să ajungă o cântăreață, voia să ajungă cineva în societate. Așa că la vârsta de 18 ani s-a dus să locuiască în California cu tatăl ei. Pentru cine nu știe, California, Los Angeles, Hollywood, Charles Manson, frații Menendez, știți voi, foarte multe oportunități, e ca și cum te duce de la Bacău la București. A locuit cu tatăl ei timp de 3 săptămâni, doar că aceste 3 săptămâni au fost efectiv traumatizante pentru Elizabeth. Nu putea să stea în aceeași casă cu tatăl ei, numai de faptul că ea avea 18 ani, începea să aibă foarte mulți iubiți, să spunem așa, și începea să devină din ce în ce mai rebelă. Era, nu știu, o adolescentină de asta rebelă care, mamă, mă duc, beau înainte să împlinesc 21 de ani, pentru că da, ai nevoie să împlinești 21 de ani în America ca să bei, dacă nu ești arestat. Și după ce locuiește timp de 3 săptămâni cu tatăl ei, se mută în altă parte. Ajungem în punctul în care fata asta încerca să își găsească un loc de muncă, încerca să își găsească o cazare și era extrem de greu pentru că nu avea absolut niciun ajutor, nu avea nicio susținere de la nimeni și a ajuns să umble foarte mult în baruri cu foarte mulți iubiți și la vârsta de 19 ani, în 1943, Elizabeth a fost arestată pentru că a băut la vârsta de 19 ani. Da, a băut alcool. După vreo 9 luni de hoinărițe, decide să se mute în San Diego. La fel, nu avea nicio cazare pregătită, nu avea bani absolut deloc, își căuta un job și ajungea până în punctul în care dormea în cinematografe. În San Diego, Elizabeth se întâlnește cu o fată. Numele ei este Dorothy, iar Dorothy și Elizabeth devin prietene instant și Elizabeth îi spune, hei, știi, îmi căutam un loc unde să stau, iar Dorothy, foarte bună la suflet, i-a zis, hei, poți să vii să stai la mine, nu este nicio problemă, până te pui pe picioare, poți să vii să stai cu mine în casă, e totul ok. Ea stă în această casă timp de o lună de zile și după ce a trecut această lună, i-a spus lui Dorothy că de fapt și-a găsit un loc permanent să stea și iubitul ei va veni cu mașina să o ia de acolo. Iubitul ei, numele lui este Red, aparent. Este 9 ianuarie 1947, Dorothy își ia la revedere de la Elizabeth, ea se urcă în mașină unde se afla și Red, iar 6 zile mai târziu, pe 15 ianuarie dimineața, cineva sună la poliție să raporteze găsirea unei persoane decedate la marginea unei străzi. Autoritățile ajung la locație și descoperă această femeie, care efectiv arăta ca o păpușă, persoana care a sunat la 911. Inițial nici nu a crezut că este o persoană reală, pentru că această femeie era extrem de palidă, era complet dezbrăcată, întinsă pe această iarbă, doar că, să vă spun un amănunt foarte important, această femeie care era pe jos, noi știm că este Elizabeth, în perioada ei nu știau că este Elizabeth, ok? Elizabetha noastră era în două bucăți, ok? O bucată era de la buric în jos și cealaltă bucată era de la buric în sus și era efectiv cam atâta distanță între ea, o să zic undeva la 20 de centimetri între cele două bucăți. Partea de sus era pusă cu mâinile în sus ca și cum ar poza, iar picioarele ei erau împărțite în două. Și ăsta nu este cel mai important lucru la modul cum au găsit-o. Ea era atât de palidă și trebuie să vă zic de ce era atât de palidă, pentru că nu avea pică
picătură de lichide în ea, lichide roșii. Știți, era efectiv scursă de orice lichid care putea să se afle înăuntrul corpului. Un alt lucru era că această tăietură, această împărțitură în două era făcută într-un mod chirurgical. Deci oricine a făcut această procedură, această operație, să spunem așa, trebuie să aibă ceva cunoștințe în acest domeniu medical. Nu este nicio șansă ca orice persoană de rând să facă această tăietură. Organele care erau atașate de partea de jos erau băgate frumos sub fundul lui Elizabeth. Bucăți din picioare și din sânul drept nu mai erau acolo. Avea pe frunte gravate foarte multe X-uri, inclusiv și pe picioare. Și un lucru interesant este că pe șoldul drept cineva s-a jucat cu un obiect ascuțit X și 0. Da, cineva s-a jucat pe corpul ei X și 0. Un alt lucru important care a făcut acest caz atât de faimos este că această femeie extrem de frumoasă era sluțită pe față de la o ureche către cealaltă, exact ca Joker, să vă zic așa, sau Jeff the Killer. Jeff the Killer, da. La autopsie au găsit foarte multe semne pe gâtul ei și pe încheieturile de la mâini și de la picioare și asta a fost cauza decesului, a fost strânsă de gât. Iar corpul ei a fost curățat în întregime cu benzină ca să nu fie găsită nicio amprentă pe această femeie. Nu avea pic de sânge în ea, nu avea nicio amprentă pe ea, era extrem de curată, să spunem așa, era proaspăt spălată. Avea această tăietură pe mijloc chirurgicală care era efectiv împărțită în două această femeie și a fost pusă într-o ipostază de parcă ar poza și să nu mai zicem de faptul că era complet dezbrăcată. Am uitat să menționez, avea foarte multe X-uri gravate și pe zona intimă. Tot la autopsie au descoperit și faptul că înăuntrul zonei intime au găsit smocuri de păr care erau tăiate din capul lui Elizabeth. Ajung să îi ia amprentele, pentru că în perioada aia nu știau cine este, o numeau Jane Doe. Au ajuns să ia amprentele și știți cum a fost arestată în 1943? Așa au descoperit că în fața lor stă nimeni alta decât Elizabeth Short. O descoperire este că ea și-a dat ultima suflare în urma strângerii de gât, ok? Asta este clar. Deci, cine a făcut experimente pe ea, cine a jucat X și 0 pe șoldul ei, cine a făcut toate lucrurile astea, au fost făcute după ce această femeie și-a dat ultima suflare. Deci, practic, ajungem la concluzia că a făcut-o din pur divertisment. Bineînțeles că toată lumea se întoarce cu fundul în sus și începe această investigație. Nu știau absolut nimic în prima săptămână, au stat o grămadă să contacteze persoana care a sunat la 911 în primul rând, până au găsit identitatea lui Elizabeth, trecuse deja o săptămână jumate și ajung în sfârșit la Dorothy fiind cea care a locuit cu ea timp de o lună de zile. De la Dorothy ajung la Red și îl găsesc pe Red. Numele lui de fapt era Robert și Robert, ce să vedeți, era iubitul lui Elizabeth, doar că o altă chestie era că Robert al nostru era căsătorit, avea și copil și el era primul de pe lista de suspecți, dar o să vă zic într-un final că avea un alibi și până la urmă nu mai era suspectat, el a fost dat jos de pe această listă, dar problema este că au stat să investigheze acest bărbat, să-l investigheze pe Robert, pe Red, timp de câteva luni de zile și uite așa, după ce au descoperit că Red nu avea nicio treabă cu uciderea acestei femei, cu experimentarea pe corpul acestei femei, autoritățile erau înapoi la zero. Vă puteți imagina că astea se întâmplau în anii 1947. Toată lumea a înnebunit. Este vorba de această femeie foarte frumoasă, care efectiv voia să ajungă o actriță, ajunsese la Hollywood, era frumoasă, ok? Era foarte frumoasă. Și să nu mai vorbim de faptul, și în ziua de asta, dacă am găsit pe cineva, efectiv, în două bucăți și să fie la mijloc o tăietură chirurgicală, la fel le-am întoarce cu fundul în sus. Vă imaginați în 1947? Era pe prima pagina a ziarelor, așa și a primit ea denumirea de Black Dahlia, pentru că în perioada aia ieșise un film care se numea The Blue Dahlia și practic ea era această femeie foarte frumoasă, foarte misterioasă. Aparent se îmbrăca mereu în negru, avea părul lung și negru, da? Și pe lângă treaba asta a venit cineva în față și a zis că lui Elizabeth Short îi plăceau foarte mult lenjeriile intime cu dantelă neagră. Deci pe lângă faptul că avem o femeie care și-a pierdut viața și a fost despicată în două și a trecut prin, Doamne iartă-mă, cine știe ce a trecut, trebuiau ca ăștia din ziare să o facă să fie și sexy, ok? Să fie cum să sexualizați o crimă? Cum? Și acum, următorul lucru care mă șochează de fiecare dată când fac cazuri de genul. Ce este în neregulă cu oamenii care ies în față să ia credite pentru crime de genul? Are you ok? Vreți să fiți arestați pentru mărturie falsă pentru 5 minute de faimă? 10 de oameni au ieșit în față, mai exact au fost 27. 27 de oameni au ieșit în față ca să spună eu am făcut toate astea, luați-mă pe mine, da. Nu puteți să dovediți că am fost eu, nu știu amănuntele de la crimă? Nicio problemă, amendă, du-te acasă, 5 minute de faimă.
La 6 zile după descoperirea lui Elizabeth Short, un reporter care lucra la o companie de ziare primește un apel telefonic de la un așa zis criminal al acestei femei, în care îl felicită pentru știrile care au fost puse, pentru tot ceea ce a scris în ziare și că imediat va primi ceva important în poștă. Chestia asta nu era o chestie foarte anormală, pentru că foarte multă lume suna să spună: hei, știți, eu sunt criminalul, și în momentul în care acest reporter a primit acest apel telefonic, a zis: ok, abia aștept ziua în care primesc acest pachet, ce pot să zic. A doua zi, acest reporter primește un pachet și o scrisoare. Nu s-a publicat neapărat ce era în aceste scrisori. Am găsit mai multe poze, dar nu am putut să găsesc exact că astea erau scrisorile. Dar din câte am înțeles, pe plicul acestei scrisori scria efectiv ca în filmele alea de groază, cuvinte luate din ziare care alcătuiau o propoziție și scria în felul următor: aici sunt lucrurile Daliei, o scrisoare va urma. Semnat răzbunătorul Daliei Negre. În pachet avem așa: certificatul ei de naștere, fotografii ale lui Elizabeth, o agendă neagră și cărți de vizită, da, toate aparținându-i lui Elizabeth. Deci, practic, ăsta era chiar omul care a lăsat-o fără suflare pe Elizabeth. Cine este? De ce ne jucăm de avați ascunselea? De ce ne jucăm de șoarecele și pisica cu autoritățile? Aparent, în această scrisoare, acest om a zis că el a vrut să se predea singur autorităților, dar, a schimbat părerea. Hai să ne jucăm. Toate aceste lucruri din acest pachet, scrisoarea tot, au fost spălate, au fost curățate cu benzină, exact la fel ca corpul lui Elizabeth, și totuși, chiar dacă au fost curățate cu benzină, au reușit să găsească câteva amprente. Aceste amprente au fost împachetate, trimise către FBI și au fost distruse în timpul transportului. Nu au ajuns la FBI. Singurul nostru indiciu care ne-ar putea duce la cine este criminalul a fost distrus în procesul transportului. Aș putea să vă trec prin toți suspecții, dar sunt foarte mulți și nimeni nu duce absolut nicăieri. Dar haideți să vorbim despre suspectul pe care îl cred eu vinovat. Ajungem la acest bărbat. Numele lui este George Hodel. George al nostru era un om important în societate în Los Angeles și era cunoscut pentru stilul lui de viață extravagant, era cunoscut pentru oamenii de care era înconjurat. Și când știrile au început să curgă despre Elizabeth, era pe prima pagină a ziarelor, prietenii lui George erau ceva de genul: eu o știu pe fata asta, nu era George împreună cu ea într-o relație? Prietenii lui George, care mă întrebați pe mine, ea nu-s prieteni, ok? Au sunat autoritățile și le-au spus că, hei, știți, George Hodel aici de față, el a cam fost împreună cu Elizabeth, nu știu cum să vă zicem, și vreți să știți cum a ajuns George printre primii de pe lista de suspecți? Ei bine, George, vă zic, era un om foarte important în societate pentru că era chirurg. Era chirurg. Trebuie să vă reamintesc că Elizabeth a fost tăiată în două într-un mod chirurgical. Haideți să vă zic puțin ce am găsit despre George. Era un psihopat. Nu zic 100% că el era criminalul, dar a fost acuzat în trecut că a profitat de propria lui fiică în vârstă de 14 ani, după care fiica lui ar fi rămas însărcinată și el, fiind chirurg, fiind medic, whatever era el, doctor, a încercat să performe un avort pe propria lui fiică pe care a lăsat-o însărcinată. Ok, the tea is giving. Nu a reușit să ducă acest avort până la final. Fata lui a născut, s-a dat acest copil spre adopție și aia a fost. Toate lucrurile astea nu au dus mai departe din mai multe motive, nu se știe. El a fost achitat de această crimă. Practic, el spune că nu s-a întâmplat niciodată. Nu avem 100% dovedit că toate lucrurile astea s-au întâmplat pentru că a scăpat basma curată. Nu a primit nicio pedeapsă. A fost achitat. Oare să fie din cauza faptului că este un om important în societate, că are pile, că are bani? Este o întrebare la care nu pot să vă răspund și nu poate răspunde absolut nimeni. Anii trec. 3 ani mai exact să fiu, suntem în 1950. Autoritățile sunt sigure că George este omul lor. George este cel pe care îl căutăm, el este vinovat, doar că problema este că George are bani, are avocați, are secretare, îl investigează îndeaproape și ajung să îi pună microfoane în casă. Autoritățile stau și îl ascultă la fiecare secundă și îl aud pe George cum vorbește la telefon și spune următoarele lucruri. Să presupunem că am ucis-o pe Dalia Neagră, oricum ei nu pot dovedi asta. Nu pot vorbi nici cu secretara mea pentru că e moartă. Secretara lui murise cu ceva timp în urmă de la o supradoză. Aparent din spusele lui. Acum nu știm de ce a murit secretara. Dar practic secretara ar fi fost un pion foarte important pe această tablă de șah și a murit, am zis șah. A murit și acum practic oamenii mei nu mai au cum să dovedească. Eu mă gândesc că secretara ar fi știut că ar fi avut ceva de a face cu Black Dahlia și de asta, dar da, până ca autoritățile să găsească destule dovezi, pentru că această mărturie, în ghilimele, nu e chiar o mărturie, pentru că el a zis să presupunem. Să presupunem că aș fi făcut
făcut-o, nu este nicio dovadă nicăieri, deci totuși nu au cum să mă aresteze, we are good. Și până la urmă autoritățile, până să găsească atât de multe dovezi care să îl incrimineze pe acest om, George a fugit în Filipine. Și atât. George a fugit în Filipine. Nu mai puteau să-l aresteze, era până la dracu un praznic și aia a fost. Investigația, bineînțeles, că a continuat și asta a făcut doar ca acest caz se ducă din ce în ce mai viral. V-am zis, 27 de oameni au ieșit în față ca să ia credite de la această crimă, printre care și o femeie. Numele era Christine, iar Cristina noastră a venit în față să spună că ea a fost într-o relație cu Elizabeth și Elizabeth ar fi înșelat-o și de aceea Christine a ucis-o pe Elizabeth. Lesbiene, 1950? Bineînțeles că a făcut acest caz din ce în ce mai viral. Până în ziua de astăzi este unul din cele mai interesante, nu cred că... Bine, e un caz interesant, pot să recunosc. Am văzut cazuri mult mai interesante de atât. Este unul din cele mai mari mistere din istoria true crime-ului, să spunem. Poate credeți că atât a fost acest caz, dar nu. Mai avem niște mici update-uri, să zicem așa. În 1999, George a decedat. Nu am putut să găsiți cauza, dar a decedat, iar în 2000, George avea un fiu, Steve. Steve al nostru, aparent, era într-o bătălie cu tatălui, erau așa într-un bif de ăla care... Nu se suportau unul pe altul, ok? Nu se suportau absolut deloc. Iar Steve al nostru în 2000 a scris mai multe cărți în care era ferm convins că George, tatălui George Hodel, era vinovat pentru ceea ce a făcut lui Elizabeth și nu numai. Aparent, George ar fi fost un criminal în serie. Dovezile lui erau în felul următor, dovezi care nu au fost niciodată aduse în față, țin să vă spun. În primul rând, ar fi găsit în casa lui George mai multe poze cu Elizabeth. Modul în care corpul ei a fost poziționat semăna foarte mult cu lucrările unui fotograf, un artist care fotografia scene sumbre, ok? Iar acest artist, acest fotograf, era foarte bun prieten cu George, iar George s-ar fi inspirat în a o pune pe Elizabeth în această poziție de la fotografiile acestui artist, care era și prietenul lui. În 2013, pământul de sub casa lui George a fost testat ca să vadă dacă se descoperă vreo rămășiță de la orice în punctul ăsta și da, s-a descoperit că în pământul de sub casa lui George erau urme de rămășițe de la oameni, de la, știți voi, carne. Doar că singura problemă este că tehnologia din 2013 nu se pupă deloc cu tehnologia din 1950 și așa nu au putut ajunge la un rezultat să afle anume cui îi aparțineau aceste rămășițe. Doar știm clar că în 2013 s-au descoperit niște urme de rămășițe sub casa lui George. Nu se știe dacă George le-a pus acolo, nu se știe dacă le-a pus altcineva acolo, nu vin de la Elizabeth pentru că Elizabeth era întreagă, bine, în bucăți, dar era tot corpul acolo și atât. Eu sunt ferm convinsă că George este cel vinovat. De la tot ce am văzut eu, de la toate documentarele, au făcut cei de la 48 Hours, în care chiar Steve vorbea despre tatălui și așa. O să vi las în descriere dacă vreți, dar am intrat pe Reddit și parcă îmi schimbă părerea, nu știu, pentru că Steve al nostru își ura tatăl. Nu se știe clar de ce. Mă gândesc că, băi, omul ăsta era chirurg și de aia s-a agățat toată lumea, pentru că oricine ar fi făcut această crimă trebuia să aibă ceva experiență în această zonă a medicinei. Era chirurg. George era chirurg și era și la psihopat și dacă i-a făcut ceea ce a făcut propriei sale fiice, very disturbing. Și faptul că nu a fost niciodată arestat sau să primească vreo pedeapsă, doar pentru că a plecat în Filipine, bine, înțeleg că legile funcționau într-un alt mod prin 1950, dar totuși. Și să nu mai zic de faptul că eu am auzit prima dată de acest caz de Black Dahlia când mă uitam eu acum vreo 10 ani sau când a ieșit American Horror Story, la primul sezon din American Horror Story, Murder House. Este un episod sau mai multe episoade despre Black Dahlia și despre cum George e cel suspect. George care face avorturi ilegale în subsol. Dacă țin minte bine, că l-am văzut acum foarte mult timp. Dar da, până și American Horror Story îl avea ca prim suspect pe George. Și eu sunt tare curioasă dacă știați deja de acest caz și dacă știați deja de el și a stat aici doar pentru fața mea, apreciez din suflet. Sunt tare curioasă dacă știați deja de el și dacă știați toate detaliile astea. Ok? Mulțumesc frumos! Eu am fost Ceci, acesta a fost cazul Black Dahlia, iar până trauma viitoare, stay safe!